Bine ați venit, dragilor, din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt bucuroasă ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii martie și ultima de-al minter, mai precis perioada cuprinsă între 23 până pe 31 martie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte totuși că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura, vreau să vă mulțumesc tuturor celor care deja sunteți aici, care mă susțineți prin comentarii, prin gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez un bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, că v-a adus claritate, ghidare, eu vă invit oricum cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și haideți să vedem, dragilor, ce este important de știut pentru dragii mei din Balanță în perioada 23-31 martie. Să vedem. Avem cartea surpriză, cartea norocoasă. Dragilor, aveți un potențial care o să vă ajute și o energie atât de bună care o să vă ajute chiar foarte mult în această perioadă. Avem numărul 19, 10, 17 și 8. Foarte interesant, să repetă cifra 1, care îmi vorbește de dorința voastră de a începe ceva, de a avea o nouă inițiativă la nivel personal, ceva pentru voi. De asemenea, avem și o altă energie. Sunteți totuși destul de înțelegători. Înțelegeți foarte profund cum stau lucrurile și, pe de altă parte, analizați foarte mult. Analizați foarte mult anumite aspecte, anumite informații. Avem două planete, avem pe Mercur. Avem de asemenea și Luna. E vorba de... Aici e vorba de o situație legată ori de sentimente, ori de anumite legături afective, ori de emoțiile voastre, de lumea voastră interioară, dar în același timp de felul în care voi procesați anumite informații, de felul în care voi vă adaptați unui anumit mediu, forma în care voi gândiți și felul în care voi vedeți lucruri pe care poate până acum nu le-ați fi văzut. Dar aici să știți că e un pic de ajutor, ziceți-i divin, ziceți-i un ajutor din partea Universului cu această carte norocoasă. Și imediat o să vă spun și de ce. Avem arginții și avem maladia sau boala, să zicem, slăbiciune. Dat fiind că avem această carte, încă de la începutul etalării, cumva atenuează foarte mult această carte negativă. Avem deja o carte pozitivă și una negativă. De ce spun acest lucru? Pentru că posibil ori să aveți parte de, într-adevăr, ceva probleme de sănătate care se pare că nu or să fie foarte grave sau care se pot rezolva, sau există anumite răutăți, există anumite stări poate de confuzie pe care vi le creează alte energii, poate din gelozie, din invidie, din posesivitate. Nu vreau și nu-mi place, cu toate că suntem într-o lună pe care cu siguranță mulți dintre românii mei
O știu, martie este o lună în care se fac tot felul de porcării, lumea se ocupă cu tot felul de lucruri negative. Dar să știți că pentru voi, și dacă s-ar întâmpla acest lucru, voi sunteți oarecum protejați, pentru că această carte atenuează foarte mult, indiferent că vorbim de invidii, de răutăți, de gelozii, de posesivitate, de magie, de boală, de răutăți, cumva atenuează aceste energii. Acum, haideți să vedem ce ne spune tarotul și să dezbatem un pic așa, mai în profunzime, ce vine pentru dragii mei din Balanță în perioada 23-31 martie. Nu știu dacă știați, pe mine, mama mea m-a învățat când eram mică, în toată luna martie, de când primeam mărțișorul, puneam ori la piept, ori la mână, așa cum am eu brățărica asta care mi-a dat-o fetița mea. Și în momentul în care se termina luna, o dădeam jos, acel șnur roșu și alb, și îl agățam într-un pom care dă roade sau care face flori frumos mirositoare. În așa fel încât, indiferent ce energii negative am fi putut acumula pe parcursul acestei luni, să se curețe, să se purifice prin energia fructiferă a acelui pom. Nu știu dacă voi știați de acest obicei, eu îl știu de când eram mică și l-am transmis și eu și nurorii mele și copiilor mei și e o tradiție pe care o țin și zic eu că n-are ce să facă rău la nimeni. Acum, revenind la cărțile noastre, haideți să vedem și ce cărți de tarot avem care să ne explice un pic cam cum stau lucrurile. Dragilor dragi, tind să cred că e vorba mai mult de gelozie. Nu știu dacă e vorba de invidie, dar de gelozie clar e vorba. Nu știu dacă e gelozia voastră sau e gelozia altcuiva, dar este cineva cu care voi ați colaborat, ați avut un fel de conexiune. Acum, și energia voastră, norocul vostru și energia voastră pozitivă, să știți că vine de la un 10 de cupe. Vine de la familie, de la, cum să spun eu, poate de la relația pe care o aveți acum, de la comunicarea pe care voi o aveți deschisă cu cineva care vă sprijină, cineva care este într-adevăr acolo atunci când voi aveți cea mai mare nevoie. Poate nu e vorba de toată familia, poate e vorba de cineva din familie, dar care este acolo atunci când voi aveți cea mai mare nevoie. Și acum, haideți să începem și noi pe căprării, cum spun eu, și începem cu partea profesională. Dragii mei, cu acest 10 de cupe, avem un 10 de cupe, 9 de bâte și un 2 de cupe. Acest 10 de cupe pe parte profesională îmi vorbește foarte mult de un moment destul de stabil, o anumită satisfacție în muncă, poate lucrați într-o echipă destul de armonioasă, poate că sunteți într-un proiect care vă aduc mici bucurii, vă aduc poate și o recunoaștere, cumva simțiți că munca voastră contribuie la ceva mare și că sunteți acolo unde trebuie, la locul potrivit. Iar cartea cheia îmi vorbește de șanse bune ca voi să reușiți, să avansați, să primiți poate chiar și o responsabilitate importantă pentru voi, care la un moment dat o să vă ajute. De asemenea, avem 9 de bâte, un 9 de bâte care pe planul profesional vorbește de a-ți menține poziția. Dar nu oricum. De ce? Pentru că aici avem vorba de bani. Și atunci, pentru ca efortul vostru să vă fie recunoscut și recompensat în același timp, se pare că aveți această deprindere destul de ușoară de a negocia. Și asta pentru simplu fapt că oamenii probabil au încredere în voi.
și voi aveți în primul și în primul rând încredere în voi, ceea ce vă ușurează foarte mult comunicarea, negocierea față de munca pe care o prestați. De ce? Pentru că aici acest nou debut îmi vorbește totuși de un efort pe care voi l-ați făcut de un timp îndelungat. Și sunteți în faza în care apare un termen limită sau poate că apare o nouă provocare neașteptată și lucru care te face să fii atentă și să nu lași acest obstacol să te doboare, să opui rezistență, să fii perseverentă, dar în același timp să ai încredere în tine, pentru că comunicarea te poate ajuta să treci de acest obstacol și în sfârșit să-ți duci planul la bun sfârșit. Ce este foarte interesant aici, avem acest 2 de cupe. Un 2 de cupe care în mod normal îmi vorbește de niște colaborări, parteneriate, colaborări, proiecte comune cu colegii, cu alte persoane, în general lucrul ăsta în echipă. Posibil și anumite relații profesionale, dar, că aici avem un dar, nu? Că avem cartea Belin, da? La maladie, care ce ne spune? Ne spune că e posibil să apară ori anumite obstacole vis-a-vis de aceste colaborări și parcă nimic nu avansează. Și asta probabil din cauza unor energii ori răutăcioase, ori mai poate să fie un lucru din cauza unei confuzii. E posibil ca aceste colaborări ori să nu plece, ori să nu continue, ori să nu se finalizeze. Și avem mai multe variante. Ori din cauza unei confuzii, și aici trebuie să aveți grijă, ori din cauza unor răutăți, ori ar mai putea să fie și posibile probleme medicale care să vă cam înfrâneze. Nu sunt importante, așa cum am mai spus, apare această carte care efectiv nu anulează, dar scade foarte mult din negativitatea acestei cărți. Mergând mai departe pe partea financiară. Pe partea financiară aș spune că există o anumită stabilitate, o anumită siguranță, o anumită liniște. E un venit constant care vine în viața voastră și sau anumite investiții care funcționează deocamdată. Cumva resursele sunt destul de suficiente ca voi să vă satisfaceți anumite nevoi și chiar anumite mici plăceri. Totuși iar norocul desigur e de partea voastră, pentru că deocamdată lucrurile sunt destul de stabile. Dar avem acest 9 de bâte care pe partea banilor te anunță să fii atent, să fii disciplinată și să încerci să-ți protejezi resursele printr-o gestionare a bugetului mult mai bună sau printr-un plan, printr-un control al cheltuielilor. Chiar dacă venitul este stabil, să știți, eu cred că venitul se reduce strict la salariu, da? Pentru că e obținut printr-un efort pe care voi l-ați făcut constant. De asemenea, cumva lucrurile sunt destul de bune, drumul este destul de bun, nu se întrezăresc lucruri până acum foarte grave, sunt destul de stabile. Ce este foarte interesant, acest 2 de cupe alături de la maladie, care îmi vorbește de posibile beneficii financiare. Niște bani care poate trebuie împărțiți, că vin dintr-un plan în comun, că, nu știu, ați colaborat voi cu cineva. Cumva apare împărțirea unor resurse într-un mod egal. Desigur, apar niște obstacole. Apar niște obstacole care, legate de bani, și eu aș mai spune că aceste obstacole pot fi apărute din cauza unor cheltuieli legate de sănătatea voastră.
care, așa cum am mai spus, chiar dacă nu va fi afectată în mod grav, totuși se vor cheltui niște bănuți care cumva or să vă dea un pic peste cap planurile. Așa că e bine ar fi în această perioadă totuși să aveți grijă de sănătatea voastră, să răspundeți la semnalele pe care vi le transmite propriul corp și să nu lăsați până când nu mai puteți deloc. Mergem pe partea asta a relației. Pe partea relației aș spune că cei care sunteți într-un cuplu, pe partea sentimentală, relația voastră este plină de iubire, este, nu știu, poate unii chiar aveți o familie fericită sau comunicarea este foarte deschisă, vă sprijiniți reciproc, traversați momente de bucurie împreună. Cumva simțiți așa o împlinire emoțională destul de bună în ceea ce privește relația voastră și chiar și dacă ați avut ceva conflicte, cumva ele și-au găsit cu siguranță soluția. În schimb, ce poate probabil apărea pot apărea anumite tensiuni tocmai din cauza acestor provocări, acestor dificultăți, în care voi va trebui să aveți răbdare și nu știu, poate veți fi puși în situația în care să apărați voi ceea ce contează nu numai pentru voi, ceea ce contează pentru amândoi, să fiți puși în situația în care voi să vă apărați relația. Și asta din cauza probabil a unei conjuncturi legate de bani. Nu știu, orică veți da niște bani în încercarea de a ajuta poate pe altcineva. Acum știți cum e se spune că în martie, acum că tot am vorbit de superstiții, în martie nu se dă sare și nu se dau bani împrumut. Ori îi dai de tot și nu-i mai iei. Cumva. Așa era pe vremuri. Nu știu cum e acum. Avem acest 2 de cupe care, în general, este o carte foarte bună. Mai ales în ceea ce privește relația. Pentru că îmi arată de echilibru, mi arată o comunicare sinceră, mi arată o consolidare a legăturii voastre. Sentimente reciproce, totuși apare posibilitatea unor discuții în contradictoriu, a unor neînțelegeri și poate nu neapărat din cauza nici a voastră și nici a partenerului sau partenerei voastre, ci pur și simplu ori apar din cauza unei gelozii, ori voi sunteți geloși, ori persoana de lângă voi este foarte geloasă și aici pot apărea mici ciocniri sau pur și simplu din cauza unor sau poate unul dintre voi e mai posesiv, iar și de aici pot apărea, sau pur și simplu o mică răutate care poate să apară și din exterior. Cineva care bagă așa bățul prin gard. Așa că încercați pe cât posibil, pentru că există sentimente, apare sentimentul de voi de a vă proteja relația, de a vă proteja pe amândoi, cum ar veni, pentru că aveți de ce. Și se vede clar lucrul ăsta. Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, traversați un moment de împlinire personală. Atrageți relații. Aveți o vibrație pozitivă. Și mai ales atunci când vă simțiți bine cu voi înșivă. Asta vă creează șanse și oportunități frumoase în care chiar puteți experimenta conexiuni sincere, durabile chiar. Și iar acest 9 de bâte îmi spune că totuși trebuie să rămâneți atenți, vigilenți în relații, să nu vă lăsați prinși așa în acele legături care nu îți aduc un beneficiu și vă face să deveniți vulnerabili. Așa că n-ar fi rău
cel puțin în această perioadă, să fiți un picuț mai selectivi atunci când faceți alegeri la nivel sentimental. De asemenea, aș spune că voi sunteți foarte sinceri în această perioadă, dragilor, cei care sunteți singuri, așa că încercați totuși să nu se profite de sinceritatea voastră și de atitudinea asta ușor vulnerabilă. De asemenea, amândoi de cupe, o posibilă conexiune. Doiul de cupe pentru cei singuri poate veni și ca o relație promițătoare sau o conexiune pe care, cel puțin aparent, este sinceră, este echilibrată, dar ori voi vă implicați prea repede emoțional și nu mai aveți răbdare să cunoașteți foarte bine persoana, pentru că se pare că nu este un moment tocmai bun. Nu știu dacă vi se ascunde ceva, ori este o persoană posesivă, geloasă, care ține așa un pic răutăcioasă. Deci încercați totuși să nu vă grăbiți. Să nu vă grăbiți, pentru că așteptați, luați-o așa pendelete. Haideți să vedem, că am uitat să pun cartea surpriză. Este o etalare pe care eu am făcut-o special pentru voi, în așa fel încât să obținem cât mai multe informații și să vă fie cât mai tare de folos. Și aici trebuia să pun cartea surpriză, pe care acum o voi întoarce. Surpriza pentru voi, dragii mei, pentru această perioadă este un 3 de bâte. Un 3 de bâte care îmi vorbește de acțiune și de faptul că voi veți începe să vedeți lucrurile așa cum sunt și în același timp să și creșteți, să și progresați. Surpriza pentru voi pe planul muncii poate să vină printr-un proiect pe care voi l-ați început și care încet, încet începe să aducă ori rezultate vizibile, ori, nu știu, poate vă place să lucrați manual să faceți lucruri cu mânuța voastră și să le vindeți online. Aveți ocazia să vindeți aceste prime produse sau, nu știu, să vă dați seama că ceva chiar funcționează. Poate că trebuie să mai faceți mici ajustări pe aici pe acolo, dar pe plan profesional se pare că ceva începe să funcționeze și chiar vă puteți extinde. Pe plan financiar, surpriza pentru voi este de asemenea, poate veni în urma unor venituri din proiecte aflate deja în desfășurare. Nu știu, poate v-ați deschis un magazin online și uite deja să înceapă să vină primele câștiguri. Sau, la fel cum am mai spus, prin vânzări de produse creative care le faceți voi cu mânuța voastră. Este, să zic așa, o perioadă în care apare o extindere. Apare o extindere care să vă aducă și niște venituri suplimentare. Cel puțin pe termen mediu. Dacă vorbim de relații, pe partea asta sentimentală, totuși relația, să știți că va avansa, va crește, veți face planuri în comun, proiecte în comun, veți descoperi poate că aveți hobby-uri în comun care vă leagă și mai mult și apare un entuziasm, apare o încredere în relația voastră și în direcția către care merge relația și cuplul vostru. Dacă vorbim de cei singurei, voi, dragilor, să știți că vă apar într-adevăr șanse de întâlnire cu oameni care aduc perspective noi și aduc foarte mult entuziasm. Puteți merge la evenimente sociale sau, nu știu, să participați la anumite proiecte în comun și în felul ăsta să vă apară și șansa de a cunoaște și alte persoane noi. Este de fapt o energie tare bună care, pe lângă această carte norocoasă, atenuează foarte mult energia, de fapt, a singurelor două cărți provocatoare, obositoare din această lectură. Totuși, nu uitați că nimic nu e bătut în cuie, mai ales pentru cei singurei,
și nu vă grăbiți. Analizați, nu vă lăsați purtați de val totuși, păstrați-vă echilibru, că voi sunteți energia cea mai echilibrată din zodiac. Haideți să vedem acum și care e mesajul florilor pentru dragii mei din Balanță. Uite, ca să vedeți, deschide cel de-al treilea ochi și avem echinacea. După cum bine știm, echinacea este o plantă care în general este folosită foarte mult pentru sistemul ăsta de autoapărare al corpului, sistemul imunitar. Și de fapt al treilea ochi este cel exact din mijlocul frunții, care ne vorbește foarte mult de intuiție. Și cum bine am văzut, avem luna care ne vorbește de intuiție, așa că ascultați-vă intuiția în această perioadă. Ce spune mesajul? Nu-ți fie teamă să-ți deschizi zona ta de clarvăzătoare, pentru că odată ce o vei face, vei descoperi adevărul sau vei vedea adevărul. Ce înseamnă asta? Intuiția este ceea ce noi simțim, n-are nicio legătură cu simțurile noastre fizice, ci pur și simplu simțim când o persoană ne minte, simțim că într-un loc nu este ok să stăm, dar nu are legătură cu partea fizică, pur și simplu e o chestie internă care vine instant și pe care de multe ori ar trebui să o și ascultăm. E ca o măsură de protecție, da? Așa cum planta ajută sistemul imunitar, și intuiția ne ajută pe noi și ne ferește de acele energii negative. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper din suflet că v-am ajutat, că v-am adus un pic de ghidare, un pic de claritate, așa că vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră revedere, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și lăsați credința, pacea și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.